Acum, după ce v-am arătat tot ce gătesc, a venit rândul și somonului. Da, Nico normal îl face fără ulei. Eu pun un pic, că mi-e frică să nu se lipească. Da, mă, un pic, gata. Un pic, nu mai pune mai mult, că e suficient. Este foarte bine. Somonul lasă multă grăsime, da. Lasă, că aici este foarte bine. Încet, punem încet. Clar unce că zici că ei da drumul. N-are, aici peștele ăsta punem cu pielea în sus, că eu așa am văzut că se face. Prima oară. Așa se pune. Măi, eu când explic aici la oameni ceva. Nu te mai ajut. Fă cum o fi. Păi ce vrei, nu, l-am pus mâncat, bine, măi. Cum o fi, L-am pus aici, pește, ăla l-am întors așa, ăsta este bine. Mai am astea două bucăți, lasă, păi de acum, nu vezi că fac bine? Deci dacă mă lasă mâinile tale, dă-te la o parte. Cât pe o parte, cât pe cealaltă. Lăsați. Că mă apuc de berea asta ca să am curaj cu tine. Vai de capul meu. Ce ai, mă? Păi îl puneai tu altfel? Da, mă, Magdalena, zici că l-ai aruncat în pod, mă. Bă, peștele se pune, uite așa, mă. Îi dai cu drag, mă. Eu nu l-am văzut să-l arunc, dacă l-aruncam de sus era cam Pune de locul la așa ulei, ceva. pune la locul lui, Nu lasă. se poate așa ceva, domnule, și atunci mai vrea omul să gătească vreodată în viața lui. Păi nu mai, dragă. Când atâtea critici și atâta, dar nu se poate așa ceva, atunci omul nu mai are nici chef, nu mai are nici gana, nu mai are solamente gana de morir. Așa are chef. Ce să zic eu, da. Mă pun aici să aranjez una alta ce avem de aranjat pe aici, că eu după ce gătesc, eu și curăț. Nu că fac, cum mai zice, să zic că alții nu ar curăța, să bat apropouri, nu bat apropouri, dar eu curăț. Vrei să-ți dau penseta? Că am văzut că se face cu penseta. Lasă-mă, Magda, că nu mai închep de nimic. Lasă-l așa, lasă-l. N-am ache gana de murit? Lasă-l așa. Că să vezi videoul ăsta, toată lumea o să râdă și de mine, dar și de tine. Dar de bine, tine, de că ce, de mă? mine sunt învățat, știi ce zic? Da, de tine, mă, să râdă Hai de că tine. peștele e foarte bine făcut, e foarte bine, cum îi zice, măi? L-ai mutilat pe peștele ăsta, l-ai mutilat. Nu l-am mutilat, mă, peștele bine. Zi, mă, cum îi zice, omule? Adică când vii și faci ceva, adică e bine, nu prezentat, nu e prezentat, nici lucrat, nu vreau să zic. E bine, zi. Marcat. Nu, mă, nu era marcat, nu mă înțelegi nici cum. E bine, nu știi cum vreau să zic? Adică când ai făcut toate lucrurile cum le-ai de făcut, adică e... Nu știi ce vreau să zic? Vezi că am pus niște cartofi la fiert în microunde. Mă! Ocupă-te de ei. E bine, nu știi? Nu. Adică, bă, e... Hai, lasă-mă mâncate, că să-ți face 10 minute de video și tu nu știi. Știi sau nu știi? Păi asta vreau să zic, peștele când îl pui, e bine... Mă, era pe limbă, mă, și nu, și l-am uitat. Un supunto. Nu, mă, nu era asta. E bine, cum mai zice că e bine... Doamne, nu vrei să mă ajut deloc. Dar nu înțeleg ce vrei să zici. E bun o care... Peștele e bine, adică... Așezat? Nu era ăsta cuvântul. Deci, nu mă zic nimica. Hai, lăsați-mă să termin berea și revenim. Da.